Dacă specia umană ar dispărea mâine de pe fața Pământului, una dintre cele mai mari culturi agricole ale planetei ar pieri odată cu noi, în mai puțin de 3 ani. Lanurile uriașe, care astăzi hrănesc miliarde de oameni, s-ar prăbuși în liniște, sufocate de propriile semințe, captive într-un mecanism biologic care le interzice definitiv să se mai propage singure. Privit de la distanță, porumbul pare cel mai banal element al peisajului modern. În realitate, el reprezintă cel mai mare paradox botanic de pe această planetă, o capodoperă biologică artificială, atât de profund modificată, încât și-a pierdut complet independența evolutivă. În urmă cu ceva timp, analizam modul în care nașterea civilizației din semiluna roditoare a fost sprijinită de un accident cromozomial violent. Acel grâu antic, a cărui poliploidie complexă a fuzionat 3 specii diferite pentru a hrăni lumea veche. Însă pe continentul american, izolați complet de restul planetei, nomazi preistorici, au realizat ceva ce depășește orice imaginație biologică. Există o credință larg răspândită că agricultura a început pur și simplu atunci, când oamenii au găsit în natură plantele ideale, gata formate, și au început să le cultive. Dar genetica modernă ne dezvăluie o realitate mult mai tulburătoare, care anulează complet ideea unei întâmplări norocoase. Natura nu a fost niciodată darnică, iar vânătorii culegători din America Centrală nu au avut un noroc chior. Ei nu au găsit o plantă ideală, ascunsă prin văi. Din punct de vedere statistic și biologic, apariția spontană a unei astfel de surse de hrană era o imposibilitate. Ceea ce au făcut acești oameni a fost să identifice o simplă iarbă sălbatică, o buruiană cu boabe mici și tari ca piatra, și să o forțeze, de-a lungul a sute de generații, să-și rescrie complet codul vieții. Printr-o presiune de selecție titanică și un blocaj genetic controlat, ei au salvat și au protejat mutații, care în sălbăticie ar fi însemnat moartea imediată a plantei. Aceasta este povestea alchiuiștilor preistorici din văile Mexicului, oamenii care au sfidat legile stricte ale evoluției și au sculptat fragment cu fragment unul dintre titanii alimentari, care stau la baza lumii noastre. Misterul din Valea Balsas, strămoșul de piatră. Pentru a înțelege cum a fost posibil acest salt imposibil, trebuie să ne întoarcem în timp cu aproape 9 milenii, în peisajul aspru și arid din sud-vestul Mexicului de astăzi. Ne aflăm în valea râului Balsas, un coridor muntos dominat de stânci, tufișuri xerofite și o căldură apăsătoare. Aici, grupuri restrânse de nomazi, oamenii din ale căror ramificații culturale se vor naște, peste secole, civilizațiile, Olmecă și Maya, își petreceau viețile într-o căutare disperată și perpetuă de calorii. Fiecare resursă conta, fiecare plantă era testată, însă printre crăpăturile solului uscat creștea o iarbă sălbatică ce părea complet inutilă pentru a fi gustată de om, și anume, planta teosinte. Dacă am plasa un știulete modern de porumb lângă această plantă sălbatică, mintea umană ar refuza să accepte că privește de fapt aceea specie. Teosinte nu seamănă deloc cu o cultură agricolă. Este o tufă stufoasă, haotică, plină de ramificații subțiri care se bat pentru lumină. În locul știuleților mari și cărnoși pe care îi cunoaștem, această iarbă produce doar câteva spice minuscule, nu mai lungi de 3 sau 4 centimetri. Pe aceste spice stau prinse chinuit, între 5 și 12 boabe mici, triunghiulare, complet blocate în interiorul unor capsule de siliciu extrem de dure. Aceste carcase nu sunt cozi subțiri, ci structuri minerale, sticloase, atât de rigide, încât pot sparge cu ușurință dinții unui om care ar încerca să le mestece crude. Și aici apare adevăratul paradox biologic, care aruncă în aer ipoteza accidentului fericit. De ce ar decide o comunitate nomadă, supusă unei presiuni constante pentru supraviețuire, să-și consume energia, timpul și resursele, colectând o buruiană cu semințe tari ca piatra? Din punct de vedere economic, efortul nu avea niciun sens. Din teosintele sălbatic nu se putea extrage făina, boabele nu puteau fi fierte eficient, din cauza învelișului lor de siliciu, iar aportul nutritiv al acelor câteva semințe minuscule era infim în raport cu energia cheltuită pentru recoltare. În logica strictă a selecției naturale și a pragmatismului uman timpuriu, teosinte ar fi trebuit să rămână exact ce era, o iarbă ignorată de pe marginea drumului.
Cu toate acestea, din motive care sfidează rațiunea, acești oameni au început să o adune. Alcool, zahăr și ritualuri preistorice. Cheia acestui mister nu se afla în boabele plantei, ci într-o proprietate pe care istoricii au ignorat-o multă vreme, dulceața ascunsă a tulpinii sale. Aceasta este zona ascunsă a domesticirii, o epocă intermediară în care teosinte nu era o sursă de hrană, ci o sursă de extaz. La fel ca trestia de zahăr, tulpina verde a acestei ierburi sălbatice acumulează cantități mari de zaharuri simple, în timpul verii. Pentru nomazii din Valea Balsas, care nu aveau acces la fructe dulci cultivate sau la miere din abundență, această descoperire a fost revoluționară. Ei au realizat rapid că prin zdrobirea și stoarcerea tulpinilor puteau obține un suc dens, dulce, ideal pentru a fi consumat ca atare, sau mai important, lăsat la fermentat. În doar câteva zile, acest lichid se transforma într-o băutură alcoolică primitivă, o licoare sacră, utilizată în ritualurile șamanice, pentru a induce stări alterate de conștiință și pentru a conecta comunitatea cu zeii. Planta nu a fost așadar salvată din pragmatism nutrițional, ci din dorința umană ancestrală de a accesa misticul și sacrul prin alterarea percepției. Această fascinație pentru tulpina dulce a declanșat un al doilea fenomen crucial, crearea unui sanctuar artificial lângă vetrele umane. Nomazii nu plantau lanuri, dar aduceau mănunchiuri de teosinte în taberele lor sezoniere pentru a le stoarce. În mod inevitabil, semințele dure cădeau pe solul din jurul așezărilor, un sol îmbogățit cu cenușă, resturi organice și deșeuri. Fără să-și propună, oamenii au creat un micromediu izolat, o zonă de siguranță, complet scoasă din dinamica dura sălbăticiei. În natură, o plantă care suferea o mutație, ce îi subția învelișul ca de piatra boabelor, sau îi reducea ramificațiile, murea instantaneu, sufocată de alte buruieni sau devorată de animalele sălbatice. Însă în solul fertil și protejat de la marginea taberelor, aceste variante considerate aberante de către selecția naturală au găsit un refugiu. Pentru prima dată în istoria evolutivă a plantei, anomaliile genetice nu mai însemnau o condamnare la moarte, ci un avantaj colateral. Aici începe adevărata presiune de selecție, un proces subtil și complet inconștient, prin care omul a început să rescrie codul vieții, fără să aibă habar de existența genelor. Oamenii din Valea Balsas nu căutau să facă bioinginerie, ei pur și simplu observau plantele care creșteau în jurul vetrelor lor. Când observau o iarbă care avea tulpina puțin mai groasă, frunzele mai mari sau spicele mai ușor de cules, pentru că boabele nu se mai desprindeau la cea mai mică briză, o protejau. Smulgeau buruienile din jurul ei, îi curățau spațiul și o lăsau să scuture semințele tot acolo, lângă corturi. Generație după generație, prin acest simplu gest de preferință vizuală și protecție empirică, selecția naturală a fost înlocuită de o forță complet nouă, dorința și necesitatea umană. Defectele genetice, care făceau planta complet vulnerabilă în sălbăticie, deveneau biletul ei de aur, către nemurire, deschizând calea către cele două mutații imposibile, care aveau să schimbe definitiv istoria lumii. Spargerea codului genetic, cele două mutații imposibile. În inima acestui sanctuar artificial, ascuns în vetrele fertile ale Mexicului preistoric, s-a produs miracolul biologic, o spargere radicală a codului genetic, care a sfidat miliarde de ani de evoluție naturală. Nu a fost vorba de o transformare treptată a întregului genom, ci de o serie de mutații punctuale, dar cu un impact atât de violent asupra anatomiei plantei, încât au transformat-o dintr-o buruiană invizibilă, într-o capodoperă biologică complet dependentă de om. Prima și cea mai dramatică dintre aceste modificări a fost dictată de o singură genă master, numită de geneticieni TGA1. În mod normal, această genă controlează formarea carcasei dure de siliciu, care izolează fiecare bob de teosinte. Printr-o eroare de copiere absolut fascinantă, codul acestei gene a suferit o inversiune structurală profundă. Celulele plantei au primit ordinul de a întoarce întreaga arhitectură pe dos. În loc ca siliciul și fibrele rigide să se dezvolte la exterior, formând o armură impenetrabilă în jurul seminței, structura rigidă s-a retras spre interior. Ea s-a compactat în centrul spicului, devenind ceea ce astăzi numim știulete, lăsând boabele complet goale, expuse și moi la exterior.
În sălbăticie, acest efect structural era o sentință clară la dispariții instantanee. O sămânță dezbrăcată de armură devenea o pradă vulnerabilă în fața atacurilor devastatoare ale păsărilor, insectelor și fungilor din sol, neavând nicio șansă să supraviețuiască iernii. Însă sub scutul protector al omului, care aduna aceste spice modificate și le depozita în spații uscate, ferite de dăunători, această vulnerabilitate biologică a fost salvată și transformată în cel mai mare avantaj culinar al preistoriei. În paralel cu această mutație a fructului, o a doua genă de control, numită TB1, a orchestrat o revoluție vizuală la nivelul întregii plante, trecând la centralizarea ei anatomică. Teosintele sălbatic supraviețuiește prin dispersie. Este o tufă haotică, ramificată, care își trimite zecile de crengi subțiri în toate direcțiile pentru a concura cu vegetația din jur. Mutația genei TB1 a introdus un fenomen numit dominanța apicală extremă, un blocaj hormonal sever care a ordonat plantei să renunțe complet la ramificațiile laterale. Energia sa a fost canalizată spre o singură tulpină centrală, groasă, falnică și dreaptă, capabilă să susțină greutatea uriașă a noilor fructe expuse. Pentru o plantă de pădure, pierderea ramurilor însemna pierderea flexibilității și a capacității de a capta lumina printre alte specii, fiind o mutație sinucigașă, în dinamica brută a selecției naturale. Pentru cultivatorul uman, această tulpină unică însemna o ordine perfectă, o plantă mai ușor de monitorizat, mai ușor de curățat de buruieni și infinit mai simplu de recoltat. Pe măsură ce secolele s-au scurs în văile calde ale Mexicului, indigenii au împins acest proces către un blocaj genetic definitiv. Prin selecția repetată a acestor anomalii complementare, ei au început să acumuleze erori evolutive succesive, care s-au legat unele de altele ca piesele unui puzzle biologic artificial. Planta a fost privată, rând pe rând, de toate armele sale de autoapărare și propagare. A pierdut capacitatea de a-și scutura boabele la maturitate, învelișul de pănuși, care înainte se deschidea pentru a elibera semințele în vânt, a devenit strâns și ermetic, transformând știuletele într-o capsulă captivă. Teosinte a încetat să mai existe ca organism independent și s-a metamorfozat în porumb, un titan alimentar hiperproductiv, dar biologic infirm, o structură vie care a predat cheile propriei reproduceri și supraviețuiri în mâinile cultivatorului uman, devenind dependentă 100% de semănatul manual, an de an, generație după generație. Civilizația oamenilor născuți din porumb. Această redesenare radicală a codului genetic nu a schimbat doar biologia unei buruieni, ci a rescris complet destinul continentului american, declanșând un salt în timp și un boom demografic fără precedent. Între anii 2000 înaintea lui Hristos și 1500 după Hristos, porumbul a încetat să mai fie o simplă curiozitate a vetrelor arhaice și a devenit motorul economic al unor imperii colosale. Surplusul masiv de calorii oferit de noi știuleți mari și hrănitori a eliberat forța de muncă din corvoada zilnică a căutării de hrană. Această mutație genetică forțată, obținută empiric în văile Mexicului, a contribuit direct la ridicarea templelor și piramidelor din marile orașe-stat Maya, precum Tikal sau Palenque. Secole mai târziu, aceeași energie stocată în boabele galbene a susținut splendoarea și expansiunea Imperiului Aztec, transformând o așezare lacustră în metropola Tenochtitlan, un oraș vibrant, a cărui inimă bătea în ritmul piețelor pline de porumb. Civilizația nu mai era formată din simpli nomazi care culegeau ce le oferea pământul. Era o mașinărie socială complexă, alimentată de un artificiu botanic. Această contopire totală dintre destinele oamenilor și cel al plantei s-a impregnat adânc în spiritualitatea mesoamericană, găsindu-și cea mai clară expresie în textul sacru al maiașilor Quiche, Popol Vuh. Corelația dintre mitologie și arheobotanică este tulburătoare. În paginile sale se povestește cum zeii au eșuat în repetate rânduri în încercarea de a crea o ființă care să-i adore și să le aducă ofrande. Primii oameni, făcuți din lut, s-au dizolvat la prima ploaie. Următorii, ciopliți din lemn, erau rigizi, lipsiți de suflet și de memorie. Succesul zeilor a venit abia atunci când au descoperit secretul boabelor galbene și albe aduse din munți. Ei au plămădit carnea primilor oameni adevărați dintr-un aluat moale de porumb. Dincolo de valoarea sa poetică, acest mit este o recunoaștere culturală profundă a unei realități biologice absolute.
Indigenii înțelegeau că existența lor fizică, societatea și viața lor erau compuse la propriu, din caloriile acestei plante. Ei erau oamenii născuți din porumb, pentru că fără el, civilizația lor ar fi încetat instantaneu să existe. Însă această simbioză perfectă ascunde o capcană a reproducerii, un mecanism biologic pe cât de tragic, pe atât de fascinant. Prin transformarea spicului sălbatic în știuletele modern compact, omul a închis planta într-o închisoare evolutivă din care ea nu mai poate evada singură. Învelișul strâns de pănuși protejează boabele de intemperii, dar le și blochează definitiv calea spre libertate. Dacă un știulete matur nu este cules de mâna omului și cade pe sol, biologia sa artificială își arată limitele fatale. În primăvara următoare, cele câteva sute de boabe prinse strâns pe ciocălău vor încolți simultan, în același centimetru pătrat de pământ. Lipsite de un mecanism natural de dispersie, micile plante se vor lupta cu disperare pentru nutrienți, apă și lumină, în același punct fix, sufocându-se reciproc înainte de a apuca să facă floare. Porumbul a fost modificat atât de profund, încât și-a pierdut capacitatea de a mai avea un viitor biologic pe cont propriu. Succesul său global este, în mod paradoxal, o condamnare la dependență eternă. Prizonierii propriului geniu. Când tragem linia și privim bilanțul evolutiv al acestei transformări epice, ne confruntăm cu o realitate tulburătoare. Din perspectiva cifrelor pure, porumbul reprezintă cel mai mare succes agronomic din întreaga istorie a planetei. O plantă capabilă să producă mai multă biomasă și mai multe calorii pe hectar decât aproape orice altă cultură. Însă din perspectiva biologiei pure, el rămâne cel mai radical artificiu genetic, creat vreodată prin bioinginerie empirică. Nu a fost opera laboratoarelor moderne cu tehnologie CRISPR sau secvențiere de ADN, ci rezultatul unei mutații profunde induse și forțate printr-o selecție manuală brutală. Omenirea a luat o iarbă rezistentă și independentă și a transformat-o într-un organism dependent, o structură vie spectaculoasă prin productivitate, dar infirmă prin incapacitatea de a mai exista în afara sistemului creat de noi. Această poveste rescrie definitiv narațiunea clasică pe care am fost obișnuiți să o consumăm. Departe de a fi un accident fericit sau o repetare bizară a unui noroc absurd, domesticirea porumbului se dezvăluie ca un proces tehnologic arhaic, întins pe sute de generații și mii de ani de coevoluție strânsă. Este o mărturie a geniului empiric al acelor comunități umane, care, fără să aibă microscoape sau tratate de genetică, au știut să citească anomaliile vizibile din jurul vetrelor lor. Ei au înțeles, printr-o intuiție remarcabilă, cum să protejeze slăbiciunile biologice ale unei buruieni, pentru a le transforma în pilonii de susținere ai viitoarelor imperii. Înlocuirea ideii de întâmplare cu cea de perseverență tehnologică milenară oferă istoriei plantelor noastre de bază greutatea și respectul pe care le merită cu adevărat. Când privim astăzi un lan de porumb, care unduiește sub vânt la marginea drumului, trebuie să înțelegem că nu privim natura în starea ei pură. Ceea ce se întinde în fața ochilor noștri nu este un produs al selecției naturale libere, ci cel mai mare și mai impunător monument de inginerie genetică al antichității. Fiecare tulpină unică, fiecare știulete compact și fiecare boabă moale reprezintă o semnătură vie a unui pact faustian încheiat în urmă cu 9 milenii. Un proiect biologic colosal, început de un grup de nomazi, într-o vale uitată din Mexic, și transformat prin truda și geniul generațiilor, în structură artificială care continuă să susțină și să hrănească lumea noastră. Mulțumesc că m-ați urmat și azi pe căile anevoioase, ale geneticii ascunse în antichitate. Până data viitoare, vă doresc numai bine!